Hei, salutare tuturor și după foarte multe luni, după vreo aproape în net. Am vrut să vă mulțumesc celor care a stat, nu v-ați dezabonat de la mine, chiar dacă nu am mai postat de jumătate de an, m-ați susținut. Vă pup pe cei care au făcut asta. Așa, să nu mai lungim prea mult, deci să trecem la video. Îl avem pe Mângral de la București. Să vedem ce avem la shop azi. Avem Veselii. Ok, nimic, bun. Ia. Uh-oh. Ok, hai să băgăm la Solo Showdown, să dăm ready. Și da, cred că o să ne apucăm la YouTube. Nu știu de ce am eu presimțirea asta și de premiere ne vom apuca din... Cred, nu știu, speram, ok? Trebuie să sperăm în viață. Ok, nu s-a întâmplat nimic, ok? Nu am murit din prima. Ok, Cospa Player, lăsați-mă în pace. Cospa Player! Forță. Vreau să strângem azi pentru un clip 5 like-uri din partea voastră. Dacă putem chiar ce mai mult, dar nu, eu vreau 5 like-uri momentan, da? Avem 2 cutii acolo. Să ne rișcăm? Dacă ne rișcăm pentru 2 cutiuțe? Uh-oh. Doamne ajută, adică da, puțin lag. Ok, ne riscăm din nou. Să ne riscăm. 3, 4, 5, oh my god. Sfântul. Actually done. Mama. Se pare că pe solo nu facem minuni, dar pe duo soare. Să facem minuni? Hai că încercăm. Haide, Jessie. Ok, man. Sunt pro player. Merry Christmas, Hop. The loot. Să du de loot. Să du de pili. Opa. Mai încet, brother. Mai încet mai este. Mai încet. Fede acum să sacrificăm. What? Actually, da. Așa să mă dăm și eu. Toate, stau incompetent. Nu viață, adevărat. Să jucăm puțin de knockout cu al Brawley. Hai că l-am de dacă e Edgar și pe ce vă duc mort, mă. Adevărat, mor? Dacă e Edgar, dau alte 4. Eu. Dacă l-am dat alte 4. Să vedem. Uite-l pe acolo. Haide. Snipe. Opa. Hai. Aha. Hop, snipe. Snipe. Oh my god. Snipe. Ok, ajungem la mică rău. Ma. Ok. Hop. Treja. Am dat-o.
Stai. Să stai. Oh my god. Bine? Păi. Stai. Easy, copilă, easy. Netoxic Kill, nu cred. Am schimbat numele dacă ați observat. Netoxic Kill. Iar să mă aici, iar așa. Ce faci calitos? Bulina? Ce calitos? Ce faci? Competenți. Yay, am câștigat. Easy shampoo în pui. Mamă. A intrat Easy shampoo în pui. Bă, Easy shampoo-nele. Bă, nu, Easy shampoo în pui. Anyway, stai și... Hai că ne mai jucăm de knockout. Să spuneți în comentarii ce jocuri să ne mai jucăm, ok? Că mi le instalez. În afară de Fortnite. Fortnite-ul o să-l jucăm pe PC, ok? Pe PC. Ăștia spuc, mă, să ăștia spucă proștii. Haide, 2 contra 2. Haideți, mă, câștigați, apără-l. Ok, dai viața. Ok, haide, hai. Ok, o să revenim după următoarea rundă, să nu vă plictisesc. Oh my god, am așteptat un minut după ăștia. Au câștigat ai mei normal, lumea. Hop, hop. Eu normal că merg în prima. Ăștia ai mei ce pana mă fac. Ăștia ai mei sau pe bine. Dar la basket. Uite mă tu. Îi dă heal, îi dă lui ăla. Vreți să revenim? Mai stăm până la 8 minute de videoclip și mai tăiem părțile astea dacă nu se bat. Că sunt ok, ok, 2 versus 1, cineva câștiga, cineva câștiga, oare ai mei lumea? Ok, dai. Bine. 300 de berbășani. 300 de berbășani. Perfect. Ia star power. Să băgăm bani în joc. Să ne băgăm câți 30 de 10 lei, 25 de lei, 50, hai să ne băgăm, dacă strângem 10 like-uri la acest videoclip, ne cumpărăm oferta asta de 500 de lei, al Nokia, fără mișto, dacă strângem, 12 like-uri la acest videoclip, 12 nu mai are norocos, luăm. Hai, nu luăm oferta asta de 500 de lei, o luăm pe asta de 100 de lei, ok? Luăm pe asta de 100 de lei, ne cumpărăm tot, ne cumpărăm tot shop-ul. Poate ne luăm pe ăsta, după rămâne fără, nu, cred că o să ne luăm doar pe ăsta. Și un skin de să-i cârcinel și ne luăm Battle Spam. Ok, haideți să ne mai jucăm noi. Da, vreți? E acesta. Spam, oh my god, ăsta merge Edgar. Să ne luăm pe Edgar. Și să dăm play. Boo! Ne doare la basket, Ce până vă face? Oh my god, n-am înțeles nimica.
Merg la măsele spune doar basket. Mai vrei să încercăm o dată? Hai că mai încercăm o dată. Dar cred că nu trebuie să luăm pe Edgar. Asta e o dramă total, mă. Nu, bă, dar direct mi-aruncă, bă. Oh my god, ok, mai încercăm că de sau mai încercăm o dată ca să fac și o misiune ori frumos. Mulțumesc. Perfect. Alexis. Michel Champions. Champions. Ok, ce să ne mai jucăm noi? Power și Siege ăsta. Să ne jucăm o rundă, două de Siege Open. Normal că le iau pe aici. Că le iau pe ăsta. Deci la videoclipul ăsta, ori 5 like-uri, ori 12 like-uri și luăm oferta aia de 100 de lei. 100 de da? Ne dorim la băieți. Nu. Păi luați la băieți. Nu? Asta nu era la basket? Asta nu. Asta moare. Dacă nu moare, nu. Nu. Ei. Nu. Hai. Tăi. Da. Bine, mă, easy stau cu pe easy. Vezi că mă acolo, băiatul. Hai să mergem. Hai că le iau eu. Mort, nu? My god. Nu? Că mor. Bine, GG. Pierde ăsta la moi. Oricât așa. Ca să ne pierde. Adică da, noi vom pierde. Dacă în 30 de secunde. Dacă îi întrecem încă. Mamă, îi întrecem. Mamă. Hai că îi întrecem. Nu. Am unde să jucăm mai Ești un pene. Am pierdut. Am câștigat. Ce faceți, mătanilor? Mi-a plăcut, hai. Mamă, n-am unde să fac. Și cred că încheiem videoclipul aici. Cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să rupeți butonul de like și să-mi scrieți în comentarii cu ce jocuri vreți să mai facem sau nu știu. Ce vreți voi. Ok. Pa.